Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Sfârșitul relației dintre Zlatiroglu și Halil Ibrahim nu a fost doar rezultatul unei povești personale, ci ecoul unui adevăr tăcut în inima industriei. Ceea ce părea a fi o conexiune de neîntrerupt pe ecran s-a estompat în spatele scenei, lăsând o urmă de întrebări și emoții reținute. Tăcerea lui Zlatiroglu nu este goală, este o afirmație puternică, încărcată de sens. În decizia ei de a nu împărți din nou scena cu Halil Ibrahim, există un curaj care transcende sentimentalul. Este strigătul subtil al unei femei care a învățat să spună destul. Privirea lui Zlatiroglu nu mai rătăcește sau se dizolvă în îndoieli. Acum este fix, clar, hotărât. Ea a înțeles că, pentru a fi cu adevărat o artistă, trebuie mai întâi să fie recunoscută ca ființă umană. Refuzul lui de a lucra din nou cu Halil Ibrahim nu este un capriciu, ci o nevoie de vindecare. Publicul, obișnuit să consume pasiunile de televiziune, se confruntă acum cu un adevăr inconfortabil. Nu tot ceea ce strălucește pe ecran are o reflexie aurie. Viața reală are nuanțe pe care nici cel mai bun scenariu nu le poate scrie. Multă vreme, chimia dintre Zlatiroglu și Halil Ibrahim a fost celebrată ca fiind magică, aproape ireală. Intensitatea privirilor lor, armonia gesturilor lor, au scos la iveală o complicitate care a depășit scenariul. Totuși, emoțiile reale pot răni și ele, iar atunci când acele emoții sunt transformate în arme sau cuști, ele lasă răni vizibile. Adevărul din spatele cortinei este întotdeauna mai greu de înghițit. Și Zlatiroglu, în loc să o povestească cu cuvinte, lasă-l să vorbească prin tăcere. Decizia lui Zlatiroglu de a păstra tăcerea nu este o capitulare, este un scut. Într-o industrie care așteaptă constant explicații publice și justificări de la femei, ea a ales să-și protejeze pacea. Nu a fost nevoie să arate cu degetul, pentru că absența lui Halil Ibrahim din noul său drum spune o poveste în sine. Disconfortul pe care l-a provocat această decizie în rândul fanilor nu este vina ei, ci mai degrabă o reflectare a unei așteptări sociale care obligă femeile să zâmbească chiar și atunci când sângerează. Zlatiroglu nu mai sângerează, acum se reconstruiește. Este clar că experiența cu Halil Ibrahim a lăsat o amprentă asupra ei, una care nu trebuie dramatizată sau expusă pentru a fi valabilă. Alegerea ei de a nu retrăi acea dinamică pe ecran este modul ei de a-și recâștiga controlul. Nu este vorba despre negarea trecutului, ci despre refuzul de a le repeta. Fiecare femeie are dreptul să spună nu fără a fi interogată. Și în acel refuz, Zlatiroglu și-a găsit puterea. Călătoria lui Zlatiroglu nu este o evadare, este o transformare. A devenit arhitectul propriului destin, departe de personajele pe care alții le-au conceput pentru ea. Nu mai este definit de o relație, de chimia trecută sau de proiecții publice. Actrița a devenit autoare. Și povestea ta este acum scrisă la timpul prezent, cu fiecare alegere pe care o faci. Industria divertismentului nu este străină de tensiuni, dar modul în care acestea afectează profund femeile care lucrează în ea este rareori făcut vizibil. Cu tăcerea ei neclintită, Zlatiroglu deschide o crăpătură în suprafața lustruită a spectacolului. O crăpătură care ne permite să vedem structurile ruginite, ierarhiile nedrepte, tăcerile impuse. Ea nu caută să distrugă, ci să transforme. Pentru că fiecare reconstrucție începe cu un adevăr care nu mai poate fi redus la tăcere. Refuzul de a împărți scena cu cineva care a fost cândva o parte crucială a creșterii tale profesionale este o decizie dureroasă, dar și una eliberatoare. Nu există resentimente, există conștientizare. Nu există răzbunare, există limite. Zlatiroglu s-a ales pe ea însăși, iar acel act simplu și puternic i-a redat libertatea.
În această libertate, arta lui înflorește mai cu adevărat ca niciodată. Fraza niciodată nu mai are un ton de ură, ci de determinare. Nu este o ușă închisă către iubire, muncă sau viața comună, ci către dinamica care o anulează. Slatircoglu a învățat că, pentru a fi fidelă artei ei, trebuie mai întâi să fie fidelă intuiției sale. Și acea intuiție a țipat la el că a sosit momentul să lase în urmă ceea ce durea. Așa a făcut, fără explicații inutile. Nu mai este tânăra actriță care își caută locul în lumina reflectoarelor. Acum merge în propria lui lumină. Înconjurată de noi colegi, noi provocări și noi povești, Slatircoglu scrie o scrisoare de renaștere cu fiecare scenă. Nu are nevoie de scandaluri sau mărturisiri pentru a merge mai departe. Tăcerea, privirea și deciziile lui sunt cuvintele sale cele mai elocvente. Fiecare pas pe care îl faci este o victorie asupra așteptărilor impuse. Nu este ușor să fii femeie într-un mediu care romantizează suferința și glorifică sacrificiul. Dar Slatircoglu a decis că nu își va mai sacrifica bunăstarea pentru a se potrivi. Povestea lui inspiră pentru că nu caută să mulțumească. Încearcă să fii sincer. Și în această onestitate, multe alte femei găsesc confort și curaj. Aceasta nu este doar povestea unei actrițe care a decis să-și schimbe cursul. Este mărturia unei femei care a îndrăznit să se prioritizeze într-un mediu care rareori o permite. Slatircoglu a renăscut fără scandal, fără fanfară, dar cu o convingere răsunătoare. Călătoria ta nu mai este determinată de scripturile altor persoane. Acum, în sfârșit, ea este cea care își scrie povestea. Și o face cu o voce care, deși tăcută, rezonează mai tare ca niciodată. Pascali.